aceea a venit înapoi să vă spun. Dumnezeu mi-a spus să le spun la toți aceia cu care voi avea ocazia să vorbesc, să le spun ce am văzut și ce am auzit, dar mai mult ca atât să le spun la toți să se pocăiască. Și cred că pot să fie iertați toți. De aceea vă îndemn, dragii mei, cu toată încrederea, aveți încredere că veți fi iertați, indiferent ce păcate ați avut în viață, în lume, puteți să fiți iertați. Sângele Domnului Iisus șterge orice vină, orice păcate. Numai tu să ai încrederea aceasta, dragul meu, indiferent cine ai fi tu, Domnul să te binecuvinteze. Aș vrea să mă abțin, dar nu pot să mă abțin, dragul meu, mi-e milă de tine, dar mai mult te rog să-ți fie milă ție de sufletul tău. Nu-l lăsa să ajungă în iad. Ajută-l să ajungă în împărăția lui Dumnezeu, în rai, în paradisul acela minunat și frumos, unde spune și Apostolul Pavel că așa este de frumos, cum ochii omului n-a văzut, urechile n-a auzit, a inima omului s-a suit. Așa frumos este acolo. Aș vrea mereu să spun, așa frumos e acolo, așa bine e acolo, cum am spus acolo, rai, cum nu-ți poate închipui nimeni, cum nu-ți poți închipui nici tu. Unde doresc să ajung înapoi în curând, pentru că știu că voi merge acolo, știu că aici m-am născut, dar doresc să merg înapoi pentru că aici sunt musafir. Te rog să recunoști că și tu ești musafir. Astăzi ești, mâine poate nu mai ești. Domnul să te binecuvinteze, ca împreună cu noi să ajungi și tu acolo, în paradisul acela minunat și frumos, unde nimeni n-ar putea să explice cât de frumos este acolo. Indiferent cine ar putea să vadă, să ajungă acolo, nimeni n-ar putea să spună, să explice frumusețea aceea și binele acela mare. Am tot încrederea că voi ajunge acolo împreună cu voi, dacă vom rămâne credincioși. Acum, dragii mei, după ce Dumnezeu mi-a spus, am hotărât să merg în lume pentru familia ta, și atâtea suflete care doresc mântuirea, du-te, spun la toți aceia ce ai văzut, cu care te vei întâlni și vei putea vorbi ce ai văzut și ce ai auzit. Dar mai mult ca atât să le spui la toți să se pocăiască, căci în curând harul se va lua și lumea se va sfârși. Am venit, dragii mei, să vă spun să vă pocăiți, dacă vreți, dacă voiește cineva, spune cuvântul Dumnezeu. Nici Dumnezeu nu obligă pe nimeni. Dacă voiește cineva să se lape de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Oricine se pocăiește trebuie să ia crucea și se va da o cruce grea. Dar vreau să vă spun că eu am urât foarte tare ungurii și pocăiții. Numai că Dumnezeu m-a binecuvântat cu înțelepciune să citesc cuvântul Dumnezeu și să recunosc adevărul că Dumnezeu i-a creat pe toți fără deosebire de naționalitate sau religie. Indiferent ce sunt ei, pocăiți, ortodoxi, catolici, baptiști, penticostali, Dumnezeu a creat pe toți deopotrivă, la fel, ca să dea slavă lui Dumnezeu, fie slăvit numele Lui. Nu cu scopul ca noi să ne urâm unii pe alții și să facem deosebire unii față de alții. Înainte, de multe ori am zis că dacă aș avea putere, deși nu m-am bătut cu nimeni în viața mea, nici soție nu am dat-o palmă niciodată, am zis că aș avea curajul să vă omor pe toți pocăiții și pe toți umbrii. Numai acum aș avea curajul să-i sărut pe toți. Așa de mult îi iubesc pe toți. Dumnezeu ne-a făcut și ne-a creat cu scopul să ne iubim unii pe alții. Nu fiți prefăcuți, fiți sinceri, fiți curați și sfinți, așa cum dorește Dumnezeu și El vă va binecuvânta. N-aș vrea să plâng, eu n-am putut să plâng nici când am fost copil mic, frații mei. N-am putut să plâng nici când a murit sora mea. Așa aveam o inimă împietrită. Numai de ziua de 28 iunie, înainte cu o zi de a fi declarat mort, am început să plâng, pentru că atunci a pătruns Duhul lui Dumnezeu în mine, pe care l-am simțit ca un curent, că a pătruns în tot corpul meu și m-a zguduit, m-a cutremurat așa de tare, încât fratele meu, când m-a prins, a coborât după schelă, m-a prins de mână, a început și el să strânge la mine, ce s-a întâmplat, mă? De ce te cutremuri așa? Ioane, tu știi, eu nu m-am bătut cu nimeni în viața mea. De ce mă consider criminal? Consider că eu sunt un criminal. Dar cum fratele acela talpo și-a zis că noi toți față de Dumnezeu am fost niște criminali până în ziua când ne-am întors la Dumnezeu. Toți am fost față de Iisus Hristos și noi L-am ucis.
pe Domnul Iisus, nu numai aceea de la Golgota, și noi prin faptele noastre. Și slăvit să fie numele Lui că ne-a iertat.